Ziul dragilor. Mergem numai cu a doua, așa că avem timp să povestim. Urcăm. Urcăm la munte din Funchal. E duminică dimineața și e fain că nu e lume pe stradă, așa că nu fac coloană după mine, după cum se vede. S-auzi foarte rapid pentru că ea lui s-a între a doua. Sau lumea a doua, lasă. Astăzi lase... e bine că suntem între a doua, că eram putat. Iar am luat-o direct de acolo către grădina aia lor, dar nu grădina botanică, către parcul ăla cu palatul. Și numai într-a întâi am putut să urc, nu puteam să-i dau a doua. Acum cu a doua, parfum. Și astăzi ne-am planificat să vedem muntele, să facem drumeție la munte. Și urcăm până la un vârf. De acolo avem drumeție 3 ore dus până la alt vârf și înapoi. Și suntem curioși ce panorama mea vedem. Panorama. Deja suntem sus de tot, am urcat peste Funchal. Și urcăm într-o mare disperare. Și eu cred că oamenii ăștia sunt foarte atleti. Cu plasele vin pe jos. Aici dacă ai vecin deasupra ta la stradă, aproape că scuipi pe ăla de jos. Așa se vede. Deci totul este numai pe corni construit aici. După cum ați dat seama, este o zi dedicată muntelui. O zi de drumeție la munte. Și din punctul meu de vedere, a fost cel mai frumos traseu pe care l-am avut în Madeira. Ca și drumeție, ca și peisaje, ca și priveliști pe acolo, aproape stai respirația, cum se zice. Traseul este între două vârfuri, Pico Arieiro, Pico Arieiro și Pico Ruivo. Primul Arieiro este al treilea vârf din Madeira, 1818 metri și Ruivo 1861 de metri. Noi am plecat de la nivelul 0 și am urcat până la peste 1800 de metri cu mașina. Am fost un pic stresați pentru că era înnorat, nu se vedea din Funchal muntele. Și am zis, nu știu, mergem până acolo, vedem și dacă nu reconfigurăm traseul să vedem ce putem face. Am avut foarte mare noroc, am trecut de nori și am ieșit deasupra și toată ziua aia a fost cu norii cumva la picioarele noastre. Acum, ca și traseu, este foarte fain pentru că în Madeira găsești un site, aveți linkul în descriere, cu toate traseele pe care le poți face ca să te plimbi, ca să faci drumeție. Și unul din aceste trasee le găsești acolo pe site, este un traseu mediu, așa scrie acolo, și este un traseu destul de lung, undeva 12,5 km dus întors. Este foarte fain, este foarte bine amenajat, cu scări, cu balustrade, cu tot ce trebuie acolo, deci nu este niciun stres, doar că este solicitant ca și timp, ca și efort. Dar nici nu simți efortul cât este de frumos când te plimbi pe acolo. Penibil. Pe vârf de munte chiar că uite acum, pavate. Mamă, dar așa sunt penibil cu traseul lor, cu trepte pe munte. Noi am plecat de la 1800, la un moment dat cobor către 1500, iară urci la 1800 pe vârful Ruivo, după care te întorci, cobori, iară urci înapoi către celălalt vârf. Încă un site pe care vi-l recomand în Madeira este un site care are camere web și aici v-am pus în descriere link-ul. Ne-am avut noroc cu site-ul ăsta pentru că s-a anunțat vreo două zile cu ploaie și nu știam în ce direcție să o luăm. Dar într-o stațiune Ponto del Sol
am văzut că era soare și în ziua respectivă am renunțat toate planurile și ne-am dus în direcția unde era soare și unde ne-am putut face drumețiile fără nicio problemă. Satisfacția zilei pe lângă traseul în sine și peisajele care stai respirația au fost compania. Noi când am ajuns și ne-am pregătit pentru drumeție, lângă noi, într-o mașină, o pereche vorbea limba română și atunci am salutat așa modestuț, salutare, o zi faină. Oamenii foarte deschiși, am intrat în vorbă cu ei și am cunoscut doi oameni super minunați, pe Roxana și pe Cosmin. Pe Cosmin o știam doar teoretic, pentru că este din cei doi, Cosmin și Dan, care au realizat România sălbatică. A fost foarte fain că a fost foarte deschis Cosmin și ne-a povestit foarte multe aventuri și peripeții din anii pe care au petrecut să adune material pentru România sălbatică. V-am lăsat în descriere un link, trailerul de la România sălbatică, se lansează la TIFF Cluj anul ăsta și din toamnă va fi în cinematografie și sunt convins că va fi ceva care noi nu am mai văzut până acum, cel puțin legat de România. Cu ocazia să l-aș și transmit salutări și încălzișăm cu drag pe amândoi. Deci traseul dus este undeva peste 6 km, mergi cobor, este foarte bine amenajat tot traseul, fără niciun stres de pericole, doar că este solicitant din punct de vedere al efortului. Amenajări aici pe vârful muntelui. Înainte de Pico Ruivo există o cabană, este deschisă, poți să servești ceva de mâncare și poți să servești ceva de băut acolo. Este foarte fain că au izvor cu apă acolo amenajat, tu poți să-ți faci refilul, să-ți umpli ei sticlele cu apă. Și ce este cel mai important este o toaletă amenajată, să vedeți cum arată și toaleta. De aici mai sunt câteva minute și ajungi pe Pico Ruivo, care este punctul culminant al zilei. De aici, de pe vârf, poți admira toată priveliștea insulei, se vede până în zări și mări. Foarte frumos cu norii aia care tronau la bază și toată insula roată, cum se vedea de pe vârful ăsta. Ne-am întors, nu a fost nicio plictiseală și nu a fost nimic mai prejos pentru că vedeam peisaje noi pe care nu îndulceam tot timpul capul să le vedem. Și a fost foarte faină și drumeția înapoi, la fel de spectaculoasă, cu aceiași nori la bază și tot ce trebuie acolo.
traseu de 12 km, 5 ore 45. La cabana unde am ajuns la final pe Pico Arriero este un restaurant foarte mare, inclusiv cu mici amintiri de cumpăr de acolo, suveniruri, și am stat și ne-am delectat cu o supă și cu ceva dulce. După care ne-am planificat și seara am ieșit cu Roxana și cu Cosmin împreună și am luat cina undeva pe malul mării, în Funchal, la un restaurant indian care avea și mâncare nepaleză și iar ne-am delectat cu poveștile lui Cosmin și lui Roxana din Nepal. Dragii mei, cam asta a fost a doua zi a noastră în Madeira. Sper că v-a plăcut ce ați văzut și stați aproape că urmează și alte episoade din Madeira. Vă doresc o zi minunată și Doamne ajută-vă! Ciao, pa!